Te-ai născut ca să fii pildă pentru copii, lecții pentru cei mari și model celor rari. Vreau să vă spun că de aici, de la noi, din România, Dumnezeu n-a plecat niciodată, să nu-L alungăm. Viața este unică, e un dar de la Dumnezeu și merită să o trăim cât mai frumos posibil. Dăruire și dar, revărsare de har de la Tatăl primești ceea ce dăruiești.